Ce devine ud în timp ce se usucă? Prosopul. Cu cât iei mai mult din ea, cu atât devine mai mare. Despre ce este vorba? Groapa. Dacă 5 crocodili mănâncă 5 pești în 3 minute, cât va dura până când 18 crocodili vor mânca 18 pești? Trei minute. Poți să-mi spui 3 lucruri care se vând numai în perechi? Scrie răspunsul tău în comentarii.